De unde îmi trag energia pe care o am, cred. Îmi place să gătesc. Păi, trezit, cafea bună, repetiții atunci când e cazul, dacă nu o carte bună, cam asta ar fi. Și un mic dejun copios. Meseria de actor e, pentru cei care sunt într-adevăr pasionați, e minunată întru totul. Nu știu, partea cea mai frumoasă, probabil că repetițiile generale și de foarte multe ori seara premierei, adică emoțiile și starea pe care o ai. Cred că blazarea și perioada asta în care trăim, cred că începe să dească așa un soi de frică, nesiguranța asta pe care o trăim probabil cu toții. Nu cred că aș schimba mare lucru dacă m-aș întoarce în timp. Nu-mi vine acum nimic. Nu cred că aș schimba nimic. Sunt destul de mulțumit de ce mi-a dat Dumnezeu până în momentul ăsta și de parcursul pe care l-am avut. Cred că mi-aș dori să inventez un aparat care să facă oamenii să fie onești și cinstiți, chiar și fără voia lor. Cred că militar de profesie sau alpinist utilitar. Cred că aș fi putut să citesc mai de timpuriu decât am făcut-o. Tot timpul îmi puneau cărțile în mână și spuneau că trebuie să citesc pentru că asta te îmbogățește și am făcut-o în cele din urmă, dar la lungi insistențe. Și după ce m-am apucat, n-am mai putut să mă opresc. Dar cred că aș fi făcut-o mai de timpuriu, adică ar fi trebuit să-i fi crezut mai devreme. Păi, un teanc de cărți, obligatoriu ceva muzică și probabil o sticlă de whisky. Sunt foarte multe. Sunt foarte multe. Cu Victor Rebenjuc mi-ar plăcea să ies la o cafea. Mi-ar plăcea să ies la o cafea dintre cele internaționale cu Al Pacino sau cu De Niro, oameni pe care îi iubesc. Da, sunt foarte mulți, nu știu. În special cu actori mi-ar plăcea să ies la o cafea și să stau de vorbă despre meserie, despre viață, despre una alta. Umanitatea, sensibilitatea, empatia. Teatrul te face în general un om mai bun și îți ridică întrebări atât despre tine cât și despre ce se întâmplă în jurul tău și în general te face un om mai bun. Nu știu, nu cred că de fapt, nu mi-am pus niciodată problema să imit personaje celebre. În facultate mă distram imitându-l pe Emil Coșeru. Toată povestea asta, te duci acasă, bagi cornul în pernă că ești abulic. Da, cam asta. Da, cred. La fumat. M-am căutat de vreo 2 ori încercând să descoper niște articole mai vechi despre anumite spectacole care îmi trebuiau pentru vari motive și nu știu, ce am găsit care m-a surprins, cred că primele spectacole în care am jucat încă din facultate și am descoperit cu plăcere articole sau cronicuțe despre ele și asta mi-a provocat bucurie. În rest, am descoperit că un tis de-al meu este jucător de tenis de masă.
Cred că mi-ar fi plăcut să trăiesc în secolul XIX, în Anglia. Sunt multe. Nu știu, pe scenă am trăit foarte multe, printre care să mi se rupă pantalonii foarte, foarte tare și să fiu nevoit să continui un spectacol cu pantalonii despicați literalmente în două, sau să fiu puțin răcit, iată, să fiu puțin răcit înainte cu mult de perioada pandemiei, adică era o răceală obișnuită și în timp ce mă rostesc replicile, pur și simplu să-mi sară mucii din nas. N-am nici cea mai vagă idee dacă s-ar face așa ceva, cu toate că nu știu dacă ar fi cazul. Cred că s-ar numi omul care a avut norocul să facă ce vrea în viață. Între 2 și 4 cărți. Cred că să mai las hoinăritul și să mă ocup mai mult de studiu. Aș alege să șterg hoția de pe fața pământului. Aș spune Meryl Streep, să mă gândesc bine că ei sunt foarte multe. Cred că aș spune Leopoldina Bălănuță, Valeria Seciu, nu știu, mi se inundă creierul de nume la întrebări de astea, ca și precedenta aia cu personalități cu care aș vrea să ies la o cafea. Sunt foarte mulți, dar să zicem ăștia: Meryl Streep, Leopoldina Bălănuță, Valeria Seciu, Olga Tudorache, mulți. O poezie drăguță, o întâlnire cu cineva drag, un eveniment al cărui martor aș putea fi pe stradă, o persoană care ajută altă persoană să treacă strada, nu știu, sunt multe. O plimbare cu bicicleta. Chiar nu știu, în general, cum spuneam, am făcut cam tot ce mi-a trecut prin cap. Nu știu dacă e bine sau rău, dar nu prea am regrete. Merg pe principiu că mai bine în viață să-ți pare rău de ceva ce ai făcut decât de ceva ce n-ai făcut, așa că am încercat mai de fiecare dată să fac mai tot ce mi-am propus, fie că mi-a reușit sau nu. Deci nu prea am regrete de genul ăsta. Aș bântui clasa politică în cel mai înfiorător mod cu putință. Nu știu, cred că aveam vreo 11-12 ani sau ceva și printre puținele lucruri care se dădeau pe atunci la televizor era Baywatch, serialul Baywatch, și cred că eu și mulți alți puștani din perioada respectivă, cred că am avut un crush pe Pamela Anderson. Da, o fi banal sau ceva, dar la asta aveam acces, asta s-a produs. A fost de scurtă durată, măcar atât. Cel mai curajos lucru pe care l-am făcut de departe a fost să plec într-o țară străină fără niciun soi de plasă de siguranță și să stau acolo timp de vreo 3 ani. De departe cel mai curajos. Cred că mi-aș dori să știu așa pentru liniștea mea unde vom fi cu toții peste vreo 20 de ani. În vârf de munte. Clar. În vârf de munte, ceva, un arbust. Familia și iubita. Am omorât toate plantele mamei din casă într-o noapte. Pentru că nu prea suportam, aveam foarte multe. Așa că bine, le-am omorât, am încercat.
și am înfipt bolduri în tulpinile lor ca să scap de ele, pentru că mi invadau camera literalmente. Multe lucruri, nu știu, mi-aș dori să se fi schimbat mentalitatea oamenilor, mi-aș dori să se fi schimbat nivelul de empatie al oamenilor, mi-aș dori ca, și anume, cultura să fie mult mai prezentă în viața oamenilor și răutatea să se fi șters din viața de zi cu zi. O groază de lucruri. O carte bună, o întâlnire faină cu prieteni, o plimbare, o excursie, ceva ce văd pe stradă, mă inspiră mai tot ce e în jurul meu. Și încerc să fiu foarte, foarte, foarte conectat și foarte prezent la ce se întâmplă în jurul meu. Pentru că de acolo, mai ales ca actor, din viața care te înconjoară de cele mai multe ori îți extrage energia și inspirația. Mă inhibă răutatea, mă inhibă scandalul, mă inhibă bullying-ul, dacă pot să-i spun așa, care e foarte prezent în jurul nostru din toate punctele de vedere și prin intermediul tuturor mediilor de comunicare. Grobianismul mă inhibă. Teatru, de departe. Cea mai mare satisfacție și cea mai mare împlinire pe care o am. Un încărcător pentru tir cu arcul care să facă dintr-un arc să tragă automat cu mai multe săgeți. Vreo 5 minute m-aș ascunde undeva și încă vreo 5 m-aș bucura. Cred că într-un lup sau într-un bizon sau ceva. Îmi place foarte mult muntele, îmi plac pădurile, îmi place sălbăticia și mi-aș dori să fiu un animal care neapărat să trăiască în sălbăticie, în păduri, liber și nestingerit. Fericirea e atunci când sunt pe scenă și joc și e public în sală și sunt bine și îmi știu familia bine și sunt îndrăgostit și, nu știu, e frumos afară. Habar n-am, e o întrebare foarte grea. E o întrebare foarte grea și nu m-am gândit niciodată la anumite elemente. Știu când sunt fericit și nu îmi pun întrebări. Dar cam astea cred, cam astea. Teatrul mă face foarte fericit, prietenii mei mă fac foarte fericit, familia mea mă face fericit. Știind că toate astea ca unitar sunt acolo și sunt bine, asta mă face fericit. Cred că ceva de Gustavo Santaolalla, care e un mare chitarist și compozitor. Pentru cine nu știe, să caute. Aș rezista destul de mult. Încerc să nu depind foarte tare de el. Ca să fiu sincer, îl folosesc dimineața să aflu o știre sau ceva și în rest doar să vorbesc. Adică încerc să mă păzesc în a deveni addicted, dependent de telefonul mobil. Deci aș putea rezista destul de mult. N-am niciun fel de problemă. Da, am mai multe. În meserie și în domeniu sunt o groază. E doamna Mihaela Werner, care mi-a fost profă la facultate și de la care am învățat ce înseamnă profesionalism și dăruire și dedicație și seriozitate. Și am avut multe întâlniri. Regizorii cu care am lucrat, o bună parte din ei îmi sunt model și, nu știu, părinții îmi sunt un model din anumite puncte de vedere în viață, adică am destule modele și slavă Domnului că am plăcinte.
poale în brâu. Sunt foarte impulsiv și câteodată e în detrimentul meu lucrul ăsta. Cred că ăsta ar fi principalul. Sunt foarte vulcanic și câteodată asta strică. La un bărbat apreciez foarte mult onestitatea, capacitatea de a spune lucrurilor pe nume și de a lua taurul de coarne dacă vrei. Și la o femeie, nu știu, la fel, sinceritate, frumusețe de ambele părți, și interioară și exterioară. Cam asta, căldură, umanitate. Eram în baie și mă pregăteam să fac o baie și am intrat în cadă, care era o cadă imensă, și deodată în capătul celălalt al căzii am văzut o coadă de rechin care se îndrepta spre mine. Am paralizat de frică, nu știam ce să fac. Din pură întâmplare, în baie se afla și o mașină de tocat carne și niște cabluri. Am sărit din cadă, am luat mașina de tocat carne, am băgat-o în priză cu ajutorul celor două cabluri, mașina a început să râșnească și am omorât rechinul punându-i în față mașina de tocat carne și el trecând prin mașină. E cel mai ciudat vis pe care l-am avut. Și foarte, foarte adevărat, adică nu inventez nimic, m-am trezit buimac. Țigările și un pahar bun de whisky și un pahar bun de vin. Oh, ce întrebări grele. Nu știu ce personaj mi-ar plăcea să fiu. Nu știu, ceva, un D'Artagnan într-o piesă de capă și spadă, sau un James Bond, sau cam în zona asta, așa, cam în zona asta, să fiu, nu să joc neapărat. Aș face apel la oameni să treacă cu bine și să facă tot posibilul să treacă cu bine prin perioada asta oribilă prin care trecem, pentru că e vital să ieșim întregi din toată experiența asta neplăcută și să ne vedem cât mai curând cu bine, atât pe stradă, cât și la opere, cât și în sălile de teatru, pentru că avem mare nevoie și începe să se acutizeze din ce în ce mai tare nevoia de a reveni la normalitate. Le doresc tuturor să fie iubiți, să fie cât se poate de fericiți și să aibă grijă de ei. Și nu uitați să vă abonați la Teatru din Culise.